Cum a ajuns un brand pornit din Cluj să deschidă o locație chiar la Viena? Știai că Noodle Pack e un brand românesc pornit acum mai bine de 10 ani? Ce îmi place cel mai mult la ei e că au o mulțime de sosuri pentru toate gusturile, oferte super affordable, ca Pack of the Week, și găsești mereu ceva nou în meniul lor. Mai ales că poți vedea cum îți prepară cutia în fața ta. Totul e fresh și fierbinte. În acest moment au 35 de locații active, dar eu o să vă duc la cea din Park Lake. Sunt sigur că ai mai auzit până acum de Ciaciaroni, meniul lansat în toamnă, chiar a fost super. Nu te lăsa păcălit de mărimea cutiei, e destul de sățios și m-a ținut sătul mult timp. Am încercat de asemenea și desertul cu orez și bucăți de mango. Plăcut la gust, ți se topește în gură, are un vibe exotic și nici nu e prea zaharat. Așadar, ei sunt cei care au lămurit românii că pastele și noodle și sunt chestii diferite. Spune-mi în comentarii care e meniul tău preferat de la Noodle Pack.